Bună dimineața și bine ai venit la clasa de Yin Yoga de vineri dimineață. Avem doar 15 minute împreună, așa că vom lucra cu câteva posturi simple, menținute până la aproximativ 2 minute, suficiente pentru a crea spațiu, a elibera tensiune și te așeza într-un început de zi mai calm. În Yin Yoga cultivăm răbdarea, prezența și deschiderea, oferind corpului șansa de a se relaxa profund. Permite respirației să devină ghidul tău și lasă gravitația să te susțină. Ia-ți câteva clipe să te așezi confortabil, să închizi ochii și să observi cum se simte corpul tău în această dimineață. Cu fiecare expirație, eliberează și mai mult. Sankalpa noastră de azi este: astăzi voi răspândi energie pozitivă și voi fi sursa de inspirație pentru ceilalți. Să începem cu blândețe. Încep de pe spate și aduci genunchii către piept. Prinzi genunchii cu palmele, capul este jos și fața este relaxată. Întreg spatele rămâne pe saltea. Tălpile sunt relaxate. Atenția este retrasă în interior, observând ce se întâmplă la nivel corporal, dar și la nivel emoțional și mental. Acum încep să-ți balansezi genunchii. Te oprești. Acum vii pe abdomen pentru postura Sfinxului. Te ridici pe antebrațe, depărtezi picioarele, cu cât depărtezi mai mult picioarele, cu atât zona lombară se detensionează. Ochii poți să închizi sau să lași deschiși cu privirea în față. Zonele targetate sunt pieptul și zona lombară. Amintește-ți să repeți afirmația de azi. Astăzi voi răspândi energie pozitivă și voi fi sursa de inspirație pentru ceilalți.
Revin ușor din postură în poziția mesei, pe palme și genunchi, pentru poziția dragonului. Adu un picior în față, între palme, poți să încep cu dreptul. Piciorul din spate este întins, iar trunchiul poate sta ridicat sau aplecat. În caz de disconfort la genunchi, poți să-ți așezi o pătură sub acesta. Ochii poți să-i închizi sau să-i lași deschiși cu privirea în față. Această postură deschide șoldurile și întinde mușchiul psoas și quadricepsul. Revină în poziția mesei. Vom practica pe partea opusă. Aduci celălalt picior între palme. Piciorul din spate este întins. Poți să închizi ochii sau să-i lași deschiși cu privirea în față. Rămânem și aici un minut. Acum ieși ușor din postură, revină în poziția mesei. De aici te ridici în câinele cu fața în jos. Adu-ți mâinile mai în față, degetele sunt răsfirate cât de mult și poți să-ți miști ușor genunchii alternativ până se obișnuiește corpul cu postura. Întindem foarte bine spatele, brațele împingând bine în palme. În regulă, vii pe o parte pentru postura pisica care se trage de coadă. Pui capul în palmă și stai așa. Genunchiul de la piciorul de deasupra îl pui în față la 90 de grade. Piciorul din spate îl întinzi în spate și îl prinzi cu mâna. Pui talpa jos. Nu este neapărat să stai cu capul în palmă, poți să lași capul jos, dacă preferi așa. Această postură îți deschide pieptul, îți întinde quadricepsul și se arcuiește zona lombară.
Ieși din postură și acum vii pe partea opusă, te întorci. La fel pui capul în palmă, genunchiul de la piciorul de deasupra îl pui în față, la 90 de grade, piciorul din spate îl întinzi în spate și îl prinzi cu mâna. Talpa jos. Dacă ai avut capul jos, execuți la fel și pe partea aceasta. Rămânem și aici aproximativ 2 minute. Repet afirmația: astăzi voi răspândi energie pozitivă și voi fi sursa de inspirație pentru ceilalți. Revii din postură, vino pe șezut, cu picioarele încrucișate, odihnește-ți brațele pe genunchi și vom face rotațiile. Apleacă capul în față, rotește-l foarte încet spre dreapta, de 3 ori. Acum spre stânga de 3 ori. Iar acum ridică alternativ umerii de câteva ori. În regulă. Atât pentru astăzi. Mulțumesc că ai fost alături de mine și în această dimineață am să te rog să continui cu meditația de 5 minute pe care am postat-o pentru ziua de astăzi pentru a obține toate beneficiile practicii. Te aștept mâine dimineață, sâmbătă, la următoarea clasă de Yin Yoga.